своими глазами. Nu există nimic mai de preț pentru un popor decât graiul matern. Limba este patria noastră. Este locul sfânt în care vorbim cu părinții, copiii și semenii noștri. Onorată asistență, astăzi, 31 august 2022, Republica Moldova sărbătorește cea de-a 32-a aniversare a sărbătorii naționale Limba noastră. Matern e suma celor mai armonioase sunete din univers. Muzicalitatea și profunzimea limbii a fost purtată de-a lungul timpului în cele mai importante voci poetice din literatura noastră. Marii gânditori, scriitori și poeți au celebrat-o prin toate scrierile lor și au cântat-o în ode. Și acel rege al poeziei, veșnic, tânăr și ferice, ce din frunză îți doinește, ce cu fluierul îți zice, ce cu basmul povestește veselul Alexandrii, ce înșirând mărgăritare pe astelei blondă rază, acum secolii străbate, o minune luminoasă, acum râde printre lacrimi când o cântă pe tridri. Sau, visând o umbră dulce, cu de-argint aripe albe, cu doi ochi ca două basme mistice, adânce, talbe, cu zâmbirea de virgină, cu glas blând, duios, încet, el îi pune pe ei frunte, mândru de adem de stele, o așează în tron de aur să domnească lumi rebele și, iubind-o fără margini, scrie visul de poet. Sau, visând cu doina tristă a voinicului de munte, visul apelor adânce și a stâncelor cărunte, visul selbelor bătrâne de pe umerii de deal, el deșteaptă în sânul nostru dorul țării cei străbune. El revocă în dulci icoane a istoriei minune vremea lui Ștefan cel Mare, zimbrul sombru și regal. Pentru ea la Putna clopot bate, pentru ea mi-e teamă de păcate, mai albastră. Pentru limba, pentru limba noastră, pentru ea e bolta mai albastră. Pentru limba, pentru limba noastră, pentru ea ni son se cer din spații, pentru ea puternici sunt Carpații, pentru ea e caldă vatra foame, pentru limba, pentru limba mame, pentru limba, pentru limba mame. Oh!